Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem situația în care te afli și ce anume urmează să se întâmple în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru tine. Să vedem așadar ce trebuie tu să cunoști în acest moment. Avem aici spânzuratul, 9 de spade și 10 de bâte. Cineva se simte destul de obosit, cineva se simte destul de împovărat. Văd aici o persoană care se stresează la gândul unei întâlniri. Cineva se stresează în legătură cu un blocaj, în legătură cu o pauză. Văd aici o conexiune cu zodia Pești pentru unii dintre voi. Mai văd și pe cineva care visează tot felul de lucruri și care este foarte stresat. E ca și cum te stresezi că ești singur, te stresezi că lucrurile nu sunt chiar așa cum ți-ai dorit. Însă văd aici un ajutor pe care îl ai și simt că universul vrea să-ți spună faptul că tu în acest moment ai nevoie de un moment de pauză, de un moment de liniște. Da? Ceva văd că stă pe loc. Hai să vedem situația. Avem aici 7 de bâte. Cineva urmărește un anumit obiectiv, dar de asemenea văd pe cineva care stă la distanță. Poate să fie vorba despre o relație la distanță. Mai văd pe cineva care a făcut niște gesturi față de tine sau poate tu aici ai făcut ceva și acum uite stai și vezi ce anume s-ar putea întâmpla. Mai văd o provocare pentru unii dintre voi. Însă, din punct de vedere personal, simt aici că tu vrei să faci niște schimbări, vrei să iei atitudine, încerci să te detașezi și să vezi lucrurile cumva de sus, într-un mod mai obiectiv. Apoi avem 10 de spade. 10 de spade poate să însemne aici un moment în care vrei să stai singur, vrei să citești ceva, vrei să-ți vezi puțin de viața ta și văd că te întorci cu spatele la acele gânduri negative. Dar văd aici un final, da, de care vei afla. Hai să vedem despre ce este vorba cu 10 de spade. Avem eremitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Văd aici că vei prefera să stai puțin singur, să te liniștești. Dacă ești într-o relație, văd că veți avea o discuție foarte matură, foarte asumată. Simt aici că vrei să-ți iei o pauză de la tot și să analizezi puțin această situație în care te afli. Din nou 7 de bâte, deci tu ești foarte pornit aici să faci o schimbare. Poate vrei să îmbunătățești relația. Hai să vedem. Cavalerul de spade. Se pare că cineva te va surprinde, va veni către tine atunci când te aștepți mai puțin. În acest moment, văd faptul că într-un moment de singurătate, într-un moment de liniște, poate chiar de supărare pentru unii, se întâmplă ceva anume. Hai să vedem ce se întâmplă. 4 de monede. Cineva aici nu dorește să renunțe la tine, cineva încearcă să comunice cu tine. Da? Și este vorba despre un împărat, deci o persoană sigură pe ea, poate cineva născut în zodia Berbec sau este un șef, este o persoană cu autoritate asupra ta sau o persoană cu autoritate în general vorbind. Și vei avea o surpriză din partea acestei persoane pentru că va lua atitudine, nu va suporta acest gând. Dacă ești o persoană singură, văd aici o surpriză pe care o vei avea din partea unei persoane care are autoritatea asupra ta. Însă, văd că vei hotărâ aici ceva important legat de un final, legat de o transformare.
și are legătură cu o lipsă de comunicare într-o relație. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Deci această discuție, să știi că va schimba multe aici. Îngerii romantici vorbesc despre faptul că este bine să-ți menții mintea deschisă, pentru că persoana la care tu te gândești este diferită față de tipul tău de așteptări, da? Față de ceea ce tu îți dorești. Să mai vedem. Poate să fie o persoană care este ceva mai sociabilă din fire, dar ți se spune totuși că fie ai întâlnit deja persoana potrivită, fie urmează foarte curând. Însă este nevoie să accepti tu anumite lucruri. Pentru că divinitatea, universul, să știi că îți oferă ceea ce ai tu nevoie în acest moment. Ți se spune totuși că e bine să-ți explorezi mai bine emoțiile, sentimentele, tot ceea ce tu ai în inima ta față de această persoană sau față de această situație. Uite, și ți se spune clar să-ți lași prietenii să te ajute, să ceri și să accepti ajutor din partea celorlalți și să mergi și să faci acele gesturi romantice. Da? Și pentru cineva este un moment în care ți se spune să renunți la ceva anume. Hai să vedem profesional vorbind, avem 4 de spade, ești puțin stresat în legătură cu un eveniment. De asemenea, văd că simți nevoia de o pauză, dar nu prea reușești să te liniștești. Alții văd că vă pregătiți pentru o vacanță, vă pregătiți pentru ceva anume. 9 de bâte, de aici că te vei bucura în urma unui eveniment care se va întâmpla. Îți este teamă, poate te simți obosit. Unii văd aici că poate aveți niște probleme financiare sau văd că aștepți un răspuns din punct de vedere financiar. Hai să vedem despre ce este vorba. 4 de spade, că e ca o pauză. Da? Din nou, 4 de spade, deci este vorba despre un moment de odihnă, despre o pauză de care tu ai nevoie pentru a lua cea mai bună decizie. Da? Și uite, magicianul aici vei avea de lucru. Da? Te văd aici într-un nou început, fie un nou loc de muncă pe care îl cauți, o nouă sursă de venit, dar și faptul că urmează o perioadă în care primești bani din mai multe părți, văd că dai bani la rândul tău. Uite, lucrezi la ceva foarte intens, ceva foarte drag sufletului tău. Deci fără teamă că lucrurile vor fi bune aici. E ceva legat de familia ta pentru unii, poate vrei să cumperi ceva pentru casă sau este o perioadă în care este nevoie să te împarți într-un mod egal, atât între viața privată cât și viața profesională. Lucrezi aici într-un grup mare de oameni sau lucrezi pentru ceva anume. Da? Însă unii vă puteți îngrijora privind niște bani. Hai să vedem oracolul ce zice. Văd aici că un bărbat are un rol important în viața ta, fie cineva care are o funcție înaltă, poate să fie un bărbat căsătorit sau un bărbat care își dorește așa ceva, și mai văd și o alegere pe care o ai de făcut. Este o senzație de indecizie. Văd niște oportunități noi care apar pentru tine aici și care îți vor aduce foarte mult succes. Însă simt să-ți transmit că este bine să iei lucrurile încet. Să vedem surpriza, pentru că sunt foarte curioasă. Eremitul. Surpriza ține de o persoană izolată, de o persoană sinceră, o persoană singură, cineva care a trecut prin mai multe etape și care acum vrea să-și construiască ceva stabil. Mai văd aici o conexiune cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi, dar și o surpriză din partea unei persoane mai în vârstă sau poate să fie o persoană specialistă pe un anumit domeniu.
poate un loc izolat în care mergi. Și avem cavalerul de spade, ok, surpriza ține de niște discuții pe care le vei avea aici, destul de ciudate. Cineva reproșează, cineva e puțin supărat în legătură cu singurătatea asta. Hai să vedem. Eremitul. Uite, eremitul ține de niște discuții pe care le vei avea cu niște prieteni sau niște vești pe care le primești în legătură cu niște activități pe care tu le faci. Pot fi niște vești pe care tu le primești legate de muncă, însă văd că cineva se mișcă foarte rapid în legătură cu o situație anume. Să vedem cavalerul de spade, pentru că e clar vorba de partea personală aici. Niște discuții în legătură cu un drum scurt aici vor fi, sau cineva care vrea să vină către tine foarte rapid. Are legătură cu o primă deblocare și văd aici un succes pentru tine. Deci e ceva ce te va bucura foarte mult. Uite, și e vorba despre un noroc foarte mare. Este ceva ce tu gândești, ceva ce tu îți dorești. Poate să fie vorba despre o relație de iubire în care lucrurile încep să se clarifice, primești mesaje pe neașteptate, primești o invitație. Văd un noroc foarte mare pe care tu îl vei avea aici. Simt că unii e ca și cum ați renunțat la o persoană, ați spus gata, persoana asta nu mai este pentru mine sau veți renunța. Poate vă gândiți să renunțați la o relație, dar aici văd că pe neașteptate lucrurile se rezolvă în momentul în care tu te-ai detașat. Hai să vedem sfatul pentru tine. Sfatul este să accepti complimentele, să accepti acele cuvinte frumoase pe care ceilalți ți le oferă. Să te bucuri de viață, mai simt să-ți transmit. Uite, să ierți și să îți vindeci inima. Acesta este sfatul pentru tine. Este clar că unii vă aflați într-o perioadă de vindecare din punct de vedere emoțional sau poate chiar fizic. Să vedem îngerii ce zic. Îngerii spun să oferi acestei relații o șansă, să lucrezi la acest parteneriat, la această prietenie, da? Și îți spun despre faptul că nu există suficientă atracție sau suficientă chimie ca această situație să continue. Foarte interesant. Poate să fie cineva care se întoarce aici din trecutul tău și care îți mai cere o șansă. Se cere să faci pace cu trecutul, pentru ca experiențele tale de acum să fie mai frumoase. Deci în momentul în care vei avea aceste discuții. Hai să mai vedem o carte în legătură cu surpriza. Surpriza ține de un prieten, de zona internetului, de o discuție frumoasă. Și poate cineva care îți va spune că se simte atras de tine sau vrea să reluați legătura. Și uite, poate avea legătură aici cu o activitate în comun sau poate să fie o persoană de la muncă pentru unii. Văd aici o persoană mai tânără, dar văd și o invitație în legătură cu un drum. Deci poate un prieten sau cineva din jurul tău te invită la un drum, vrea să discutați niște lucruri și poate persoana asta îți povestește de o situație ciudată în care se află. Deci are legătură cu niște mesaje, cu niște apeluri telefonice pe care le primești, cu niște e-mail-uri. Aici să știi că pot fi schimbări.
E clar. E o discuție prietenească, e ceva anume, însă vezi că persoana asta se și simte puțin atrasă de tine. Nu-i doar așa că vrea să comunice cu tine sau vrea să te cunoască ca și prieten, deci este și ceva la mijloc. Mai vreau o ultimă carte. A ieșit cartea soției și transformare. Da? Transformare. Cineva se pregătește pentru o transformare aici. Poate o discuție pe care o ai în legătură cu o căsnicie, în legătură cu persoana iubită. Cineva îți va da o veste în legătură cu poate o a treia persoană, pentru că avem aici un triunghi amoros pentru unii. Dar este clar aici că lucrurile vor fi, da, într-un anumit mod. Uite. Mai vreau o carte. Uite, văd o persoană foarte liniștită, puternică. Da? Aici, dragilor, veți rămâne surprinși de niște vești pe care le veți afla. Chiar veți rămâne foarte surprinși. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și, de asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.